Salutare tuturor! Acesta este clipul 5 din 5 legat de călătoria în Grecia, deci ultimul clip pe acest subiect. În acest video prezint totalul datelor de călătorie și câteva concluzii sau revelații personale. Așa că acest clip este unul de sinteză, focusat mai degrabă pe date, să spun așa, și pe cifre, mai puțin pe povestea și pe frumusețea de a călători în sine, dar ca să vedeți acele materiale puteți să intrați pe canalul de YouTube 0100ro și o să vedeți acolo filmulețele anterioare legate de această călătorie, unde drumul este documentat pas cu pas și am surprins acolo și frumusețea asta a călătoriei, a deplasării. Bun, cifre. La dus am avut un consum mediu de 17,1 kWh la 100 de km, iar la întoarcere 16,1 kWh la 100 de km, deci mai puțin în medie cu 1 kWh pentru 100 de km parcurși. Așadar, medie de consum dus cu întors undeva la 16,6 kWh la 100 de km. În total au fost aproximativ 1750 de kilometri cu totul, adică dus, întors și câteva drumuri pe acolo locale în Grecia. Mers la masă, mers la plajă, lucruri de genul ăsta. Cantitatea totală de energie alimentată a fost 340 de kWh, cu un preț mediu pentru 1 kWh de 1,95 lei. Pentru a face acest calcul am socotit cât a costat energia la fiecare alimentare. Cei 340 de kWh alimentați în total au costat 665 de lei. Ca și cost pe kilometru am ieșit la 0,38 lei. Deci 0,38 lei pentru fiecare kilometru parcurs, respectiv 38 de lei pentru fiecare 100 de kilometri parcurși. Pentru tot drumul de dus, dar și pentru cel de întors acasă, m-am bazat pe un singur serviciu de încărcare, și anume L-Drive. Cu aplicația mea L-Drive România am putut alimenta și în România și în Bulgaria, pe tot teritoriul Bulgariei. Fie că am pornit sesiunile de încărcare din aplicația de mobil sau cu cardul RFID emis de L-Drive, ca să pot să încarc și cu card, nu doar cu telefon. Indiferent de soluția pe care am folosit-o la activarea încărcării, totul a mers de fiecare dată fără niciun fel de probleme. Ba chiar am avut și niște prețuri foarte bune, am prins niște promoții despre care nici măcar nu știam că există, dar e bine de știut că puteți să verificați în aplicația L-Drive pe anumite rute, e posibil să găsiți niște prețuri mai bune pe anumite rute sau în anumite zile ale săptămânii. Ei obișnuiesc să mai aibă promoții. Local în Grecia am încărcat de la doi furnizori de acolo, din Grecia. Unul dintre ei se numește ChargeSpot, iar celălalt Energy In Charge. De la fiecare dintre ei am alimentat câte puțin, astfel încât am avut energie pentru drumurile locale din Grecia, dar am plecat și de acolo din Grecia cu bateria plină către casă. Revin un pic la stațiile din tranzit, acestea operate de L-Drive, la care am încărcat pe tot teritoriul Bulgariei. Marea parte a stațiilor astea din tranzit, folosite de noi pe parcursul drumului, sunt niște stații marca MUN. Adică niște stații livrate de importatorul Porsche România, care știți că vinde Volkswagen, Audi, Skoda, Seat și așa mai departe, importă și distribuie mașinile astea. Ei bine, ei au în portofoliu o marcă nouă, specială pentru încărcare, pentru stațiile de încărcare, și marca asta se numește MUN. Deci cum există în portofoliu Porsche România o marcă cum este, să zicem, Seat sau Cupra, așa există și marca MUN, dedicată strict stațiilor de încărcare. Ei bine, L-Drive practic a cumpărat stații din astea de la MUN și le-a montat să le folosească în rețeaua L-Drive abonații acestei rețele de încărcare. Cam așa funcționează mecanismul. Stațiile astea MUN, operate de L-Drive, sunt niște stații de mare putere care nu m-au dezamăgit niciodată. Le folosesc de ani de zile deja și pot spune că atunci când văd o stație de tipul ăsta, ca cea pe care o vedeți voi acum pe ecran, când văd stațiile astea știu sigur că pot să alimentez acolo exact cum poate
tu care urmărești acest clip îți alimentezi mașina pe combustie. Adică fără niciun fel de stres sau de grijă că ar putea să nu funcționeze pompa de combustibil. Așa și cu aceste stații, când le văd știu sigur că funcționează. Fără erori, fără defecțiuni, mereu funcționale aceste stații și sunt foarte încântat de faptul că pe drum am avut parte de niște încărcătoare atât de bune și de performante. Cu ocazia acestei călătorii am bifat și prima călătorie cu mașina plină, 4 persoane și bagaje. Consumul, sincer, n-am observat să fie cu mult diferit față de cum e de obicei. Poate undeva în zona 0,5, hai spre 1 kWh la 100 de km în plus, deci unde media a fost, să spunem, 16,6 kWh la 100 de km pentru tot drumul ăsta. Să zicem că dacă eram doar 2 persoane și bagaje, poate ar fi fost undeva la vreo 16 sau 15,5, 6, 7 pe acolo. Dar oricum nu diferențe foarte mari și de când am eu mașina asta, acest Volkswagen ID.3 din 2020 și până acum, niciodată n-am făcut un drum atât de lung cu 4 persoane și cu portbagajul plin cu bagaje. De regulă călătorim în 2, eu și soția mea, de data asta am călătorit în 4. Mașina, că tot am adus-o în discuție, acest ID.3 cu baterie de 58 de kWh, fabricație 2020, încă se ține bine, are cam 90.000 de kilometri, mi-am notat eu aici că m-am uitat pe bord după ce am ajuns acasă. Și în acești 90.000 de kilometri, respectiv 4 ani de zile de utilizare, nu percep o degradare a bateriei. Mașina merge în continuare cum mergea în prima zi, adică face real, pe bune, undeva între vreo 250 de km și 400 de km în funcție desigur, de tipul de drum, de condițiile meteo și de stilul de condus. Dar cumva eu mă pot baza de primăvara și până toamna, deci fără iarnă, pe o medie de 350 de km parcurși pe bune, real, pe drumuri din astea mixte, așa cum este și drumul către Grecia, pentru că sunt și drumuri naționale și niște localități, dar și niște bucăți destul de mari de autostradă sau de drumuri expres. Ideea e că asta puteți să rețineți, genul ăsta de mașină face pe bune undeva la vreo 350 de kilometri, distanță cu un plin de primăvara până toamna. Iarna, hai să zici că mai tai vreo 50 de kilometri din ăștia, deci din 350 rămâi cu vreo 300 real pe bune autonomie. Și autonomia asta se menține, adică puteți să o luați în calcul și pentru o mașină nouă, dacă vorbiți de un ID.3 nou, dar și dacă vă cumpărați, deja au apărut pe piața second hand mașini din astea, Volkswagen ID.3, ele chiar și la un kilometraj care se apropie vertiginos de 100.000 de kilometri, încă pot parcurge acești kilometri, 350. Cam asta e din partea mea, vă invit în zona de comentarii ca să mai conversăm despre niște detalii sau niște elemente pe care eu poate nu le-am spus în acest clip, dar pe voi v-ar fi interesat să le aflați. Am încercat să fac totul cât mai comprimat, cât mai sinteză cu putință, dar dacă am omis cumva niște lucruri care vă interesează, putem să continuăm la comentarii discuția fără niciun fel de problemă și mai dezbatem acolo, așa cum am făcut și la celelalte clipuri pe care le-am publicat. Nu uitați de like și de subscribe, desigur, și până data viitoare, la revedere!